Cu sport și distracție, așa s-a încheiat cea de-a doua seară dedicată zilelor municipiului Megidia. Timp de 2 ore, megidienii au participat la o demonstrație de Zumba Fitness și Kangoo Jumps, iar la sfârșit cerul a fost luminat de sute de lampioane. În ultimii ani, la Megidia, printre iubitorii sportului și-au făcut loc cele mai moderne tehnici de aerobic disponibile la ora actuală în lume, Zumba și Kangoo Jumps. Iar megidienii cu cei doi antrenori, Cristina Cleanciu și Starlin Belen, au participat la o sesiune de fitness, iar cei care nu au avut curajul să încerce ghetele de Kangoo Jumps au putut participa la Zumba Fitness. Acest eveniment a fost inițiat de Casa de Cultură Ine Roman și susținut de Primăria Megidia, care prin astfel de activități încearcă să atragă un număr cât mai mare de copii către sport și mișcare. Doi instructori de Zumba și de Kangoo Jumps au venit și au făcut în aer liber cu, nu numai cu cursanții lor, dar și cu toți cei care au vrut să să intre în jocul dansului, să spun așa. A fost așa pulbere aruncată pe dansatori, care a fost minunată, spun eu, ca efect, și s-au bucurat și ne-am bucurat cu toții. Și seara s-a încheiat cu lampioane. Cu siguranță fiecare om și-a pus o dorință, fiecare om care a fost acolo s-a bucurat de sărbătoarea noastră de la Megidia. Deci sunt foarte bucuros că ziua a ieșit, că ziua a fost dedicată lor, megidienilor, și chiar ne-am bucurat împreună de această zi frumoasă. La seara de sport în aer liber au participat foarte mulți megidieni. Vă așteptați la un număr atât de mare? Poate că ne așteptam, poate că nu. Suntem la început și cu aceste concursuri. Nu aveam un regulament neapărat. Am întrebat specialiștii și ne-au spus, așa trebuie să facem. Pentru că până acum făceam un concurs de biciclete la 1 iunie și atât. Ori, cred că de data asta ne-am descurcat, dar trebuie să fie și mai bine. Și cred că puteau să vină și mai mulți dacă am pus problema că au fost așa de mulți. Pentru că parcul este pentru ei, loc este suficient să ne putem distra în parcul nostru. Și cred că ne-am descurcat pentru că, repet, eram la început cu organizarea unui concurs, fără să aducem profesorii de sport neapărat lângă noi, așa cum am încercat noi, cei din Casa de Cultură din Roma, să facem concursurile. Cred că au ieșit, copiii au primit medalii, premii, în bani, diplome, și cred că ne-am atins scopul de a dedica o zi întreagă mișcării, sportului și dinamicii în aer liber, de ce nu? Pentru că e sărbătoare la Megidia, sunt zilele orașului. Cele 2 ore de sport și distracție au fost urmate de lansarea a 200 de lampioane care au luminat cerul Megidiei.